Din 3 februarie, fanii filmului românesc vor putea urmări ultima producție din țara noastră, Ramon, regizat de Jesus Del Cero și produs de Pavel Bartoș, care va juca și rolul principal, deși toți ceilalți actori au trebuit să participe la o audiție. Andreea Esca, Smiley și Shelly nu au fost nevoiți să treacă de preselecții. Motivul ar fi că Andreea Esca și Shelly își joacă propriile roluri în film, iar Smiley are rolul unui cântăreț, așadar nu a mai fost nevoie de audiție în cazul lor, ei s-au bucurat tare mult. Pentru că nu știu, dar toți, când le-am povestit și le-am citit scenariul, au spus, mamă, chiar mi doresc să joc într-un astfel de film, și am fost foarte fericit eu că ei au acceptat. A dezvăluit Pavel Bartoș.